Salutare tuturor, sunt Glădună și bine că faceți la un nou videoclip. Astăzi jucăm CS1.6, știu că se mișcă cât de cât puțin așa se mișcă în episod de șmecherie pe felie. Fuck yeah. Sunt cel mai bun jucător de CS1.6, după cum știți. Înainte de asta, nu uitați să apăsați și butonul de like, fraților. De că mă susține cu aceste episoade. E primul meu episod pe canal, pe Skeleton Gaming, când filmez pe calculator, pe laptop. Dacă mă întrebați și laptop, am un Asus din 2014, dar nu mi se mișcă așa de bine, fiindcă am și programe deschis o grămadă. Mi se editează și un videoclip pentru alt canal. Și se mișcă normal, fără nimic, fără pe el, fără nimic decât jocul. Mergem vreo 60, nu 60, vreo 30-40 de FPS-uri cu filmare, ca dacă nu se duce în 100. Gary. Joc pe un server american, mai bine zis. Ok. Deci că dacă stau lângă ăștia îmi ia de FPS-uri, mănâncă de FPS-uri. Dacă stau pe loc nu mi-a foarte mult. Nu mi-a foarte mult de FPS-uri. Bă, dar mie... Băi, șmec... nu, e bine, până acum, e foarte bine până acum. A fost și o 5 kg. Nu jucam dinainte. Tunnel. Ok. Bullseye. Uite, vedeți, se mișcă în... Îmi joacă feste cu aia. Șmecher. Bă, videoclipurile de pe PC vor dura cel puțin vreo 10 minute, fiindcă nu vreau să mă lungesc cu editarea. Ok. Jucăm așa. Jucăm așa. What the fuck? Deci jucam la fel ca el, mă, cu siringa. Dar faza e că nu înțeleg cum nu îl nimeream. Leu. Haide, bă. Uite pe ăștia cum stau aici, mă.
Maș, coaie! Maș, că nu te cred. Maș, că nu te cred, coaie, nu te cred, cum joacă ăștia. Stai că cum trebuie să joc așa, să mor eu? Să mor de nou, continui să joc așa. Că dacă mă insult în halul ăsta să mă bată unul. Vreau să că tot așa a fost cu acest episod, nu să apăsați pe butonul de like. Să spargeți butonul de like, fiindcă dacă mă susținem cu aceste episoade, fraților. Eu am fost creator în Gaming Rock și cam atât a fost și acest videoclip de CS16. La revedere!